În 1714, la Istanbul, Constantin Brâncoveanu a intrat într-un proces care a cutremurat Europa. Domn al țării românești, timp de peste 25 de ani, el devenise prea influent. Poarta otomană îl suspecta de alianțe ascunse cu Habsburgii, Rusia și Veneția. După arestare, Brâncoveanu a fost dus sub pază, împreună cu fiii săi și sfetnicul Ianache. În sala judecății i s-au cerut averile, credința și renunțarea la orice sprijin străin. A refuzat, iar refuzul lui a transformat o dispută politică într-o dramă europeană. La 15 august 1714, Brâncoveanu, fiii săi și Ianache au fost executați la Istanbul. Europa a înțeles atunci că Poarta putea zdrobi fără ezitare un principe creștin răzvrătit. Moartea lui a închis o epocă de echilibru fragil și a schimbat destinul țării românești. Din martiriul lui s-a născut însă o memorie puternică, păstrată astăzi ca simbol al demnității.